Am revenit în platoul Argeș TV, doamnelor și domnilor. Vă reamintesc că tema emisiunii din această seară, saltul spiritual esențial în vindecare. Doamna doctor, ați ales să vorbim astăzi despre saltul spiritual esențial în vindecare. Puteți să ne oferiți mai multe informații despre această temă? Sigur. Saltul spiritual presupune că noi trebuie să ne transformăm, adică să facem un salt, cum spune și cuvântul, adică să facem ceva mai mult decât facem de obicei, pentru a evolua în scopul deci, a ne dezvolta. Și în cazul în care avem o boală, practic, noi trebuie să vedem care este cauza acestei boli, de fapt, pentru că această boală ne arată că noi nu suntem pe calea cea bună în evoluția noastră. Deci noi am rămas așa corigenți repetenți, ca să înțelegeți, asta înseamnă boala. Și că, practic, noi avem o eroare, o virusare, ceva ce nu vedem clar, poate să fie așa, în plan mental, în plan emoțional sau în plan sufletesc sau în plan fizic, când apare boala concretă, și atunci trebuie să depistăm eroarea, de fapt, ca să putem să facem acest salt și să ne vindecăm, să vindecăm boala și să facem saltul spiritual, noi trebuie să depistăm eroarea, adică care e cauza, care e problema. Dar pentru aceasta trebuie să știm cum e normalul. Pentru că de cele mai multe ori nu ne dăm seama că avem o eroare, pentru că nu știm cum ar trebui, nu avem repere, știți? Vă dau un exemplu așa, un copil nu se poate dezvolta, un băiețel nu se poate dezvolta într-o familie dacă nu are reperul, dacă tatălui are o problemă, dacă tatălui are niște probleme și nu constituie reperul pentru acel copil, el nu știe cum e normalul, nu poate să devină bărbat, pentru că tatălui nu-i arată asta, știți? Asta e ceva care se dezvoltă cu un reper, adică ca mine, așa. Și dacă noi nu știm cum așa, noi nu putem să depistăm nici eroarea. Și atunci trebuie să știți că de cele mai multe ori nu știm cum funcționăm, că suntem un fel de așa de mașinărie sofisticată, nu știm acest lucru, care funcționăm cu un combustibil numit iubire. Nu știm apartenența noastră, legătura noastră, dependența noastră prin suflet la Dumnezeu. Marea majoritate știu că despre Dumnezeu, știu că trebuie să mergem la biserică, știu că e bine să ne rugăm, dar n-au înțeles așa exact cât de aproape este acest lucru și cât de, cum să zic așa, indestructibil este acest lucru. Și deci, în concluzie, nu știm cine suntem, nu știm cum funcționăm, nu ne percepem în entitatea noastră, practic nu ne cunoaștem. Și atunci trebuie să știți că Părintele Arsenie Boca, o să vorbesc astăzi, dacă vorbim despre suflet, dacă știți că eu am un mentor, Părintele Arsenie Boca, aș vrea să arăt o carte, dacă se poate. Și o să-l rog pe colegul meu să vină să ne ajute. Uitați, până vine colegul nostru, o să spunem așa, se numesc sfaturi duhovnicești. Dacă cineva nu-și dă seama de ceea ce este, nu va înțelege nici trebuința de a se corija, de a se îmbunătăți ca fire. Adică trebuie să începem întâi să vedem cine suntem. Este o carte foarte interesantă, care se numește așa, Din învățăturile Părintelui Arsenie Boca, și este despre îndumnezeirea omului prin har. Este o carte pe care Părintele a scris-o. Părintele a scris-o, sau sunt citate aici din Părintele, legat de faptul că știți că dânsul a fost monah. Și atunci trebuie să știți că în monahie, adică în biserică, în mănăstire, lucrurile stau altfel cumva decât în societate. Și trebuie să știți că ei acolo lucrau foarte mult cu ei înșiși, ca să poată să evolueze. Ce reprezintă, ce înseamnă îndumnezeirea omului prin har? Și până una alta vreau să mai arăt și o poză, ca să plece colegul nostru, să nu stea aici, a Părintelui. Am vrea să le aduc aici poza Părintelui, care e așa de o frumusețe rară. Eu am mai multe tablouri cu Părintele, dar asta e tabloul meu preferat. Acum, de curând, Părintele mi-a trimis un tablou cu domnia sa, care este uriaș, vreau să spun, aproape de 1 metru, foarte mare. O să-l aduc o dată, acum n-am unde să-l susțin aici, cadrul nu-mi permite. Foarte interesant. Și pe care am primit... De ce Părintele mi-a trimis? Mi-a atras atenția această Așa s-a întâmplat. Deci mie mi-aduc cărți și icoane, mi-aduce o persoană care este foarte evlavioasă, care este îmbrăcat în haine preoțești, dar nu este preot, dar este îmbrăcat în negru așa ca un preot, și care vine din Moldova și vine cu foarte multe icoane la mine. Și o parte le cumpăr, o parte sunt dăruite. Așa simte persoana respectivă și mi le aduce cadou. Și pleacă într-o anumită perioadă, se reîntoarce peste o anumită perioadă și m-am trezit cu dânsul, sunându-mă acasă, adică seara vreau să spun, că a doua zi trebuie să vină să-mi aduc o icoană de la Părintele Arsenie Boca. Și zic ok, o să vă placă foarte mult. Și a doua zi a venit, eu am vrut să o plătesc și a spus nu, că este cadou și trebuie să o duceți acasă.
Wow, wow, interesant. Deci dacă o să o aduc de acasă la mine, pentru că deja ocupă un loc pe perete, dar aș vrea să o aduc, să o vadă foarte multă lume, pentru că este de o frumusețe rară acea icoană. De fapt, e un tablou foarte mare al părintelui. O să vedeți, e o surpriză foarte frumos. Dar, apropo de această carte, ce înseamnă Dumnezeirea omului prin har? Păi, cine primește har? Primește preotul, primește medicul, știți că se spune că și medicul cu har vindecă, dar preotul în special. Și de ce primește? Ce înseamnă harul? E un fel de premiu. Adică este ceva ce li se dă de către Dumnezeu anumitor persoane care ele sunt vrednice de a primi acest har. Ce presupune acest har? Înseamnă că au înțeles cum este cu lucrătura umană. Cum trebuie omul să lucreze cu el și cum poate el să evolueze. Adică noi când suntem făcuți așa ca să facem o raportare, noi suntem făcuți de 10, adică perfecți. Dar trebuie să știți că scopul nostru este să creștem de la acest 10 pe care îl dă Dumnezeu, să fim un pic mai sus, să creștem la 11, la 12, la 13, cât putem noi de mult și când ni se permite și cât Dumnezeu ne poate sprijini, că El ne sprijină, El ne dorește acest lucru, dar cât putem noi să îndrăznim să luăm din această urcare a noastră. Acum, marea majoritate nu se gândesc că trebuie să urce de la 10 în sus. Ei coboară, din păcate. Dacă îi întrebi pe oameni ce notă își dau, ei își dau 9, 7, 8, 6, 2, știți? Și atunci noi, practic, în loc să urcăm în evoluția noastră spirituală, noi scădem. Și nu este bine, noi trebuie să începem să urcăm. Și acele persoane care sunt vrednice și sunt de 10 și vor mai mult, că mai mult presupune să ajute și pe alții. Când sunt de 10, ele funcționează foarte bine. Dar când încep să fabrice mai multă iubire, că pe asta se crește, știți? Mai multă iubire, așa? Când începi, ești vrednic și știi să faci iubire pentru Dumnezeu și pentru tine și pentru cei din jurul tău, atunci zice, hai să vedem, uite, ăsta e vrednic, să-i dăm harul să poată să ajute și pe ceilalți. Păi cât are? Păi are peste 10, 10 plus. Da, și ce vrea? Vrea să ajute. Hai să-i dăm harul, dacă lucrează bine. Știți? Deci, cu alte cuvinte, trebuie să știți că toți cei care sunt în mănăstiri și persoanele care au har și preoții cu har, că știți că sunt preoți cu har și fără har, medici cu har și fără har, că așa se spune, știți? Așa, acest lucru, deci un preot trebuie să fie o persoană care evoluează spiritual, care lucrează cu el. Și uitați, în mănăstiri, că asta vreau să spun, părintele, uitați cum lucra cum lucrăm noi aici în medicina holistică, că a fost un exemplu pentru mine. Uitați ce spune el. Studiau despre temperamente și caractere. Exact așa. Uitați, trebuie să se facă mai întâi un mic studiu asupra caracterului cel care vine monahism. Deci nu este primit, este primit după ce îi se dă, să zicem așa, dar trebuie să lucreze. Pentru că dacă din punct de vedere fizic om cu om nu se aseamănă, cu atât mai mult nu se aseamănă din punct de vedere moral. Și părintele lucra cu cele 4 temperamente, adică, de exemplu, ia uitați, cele obișnuite, colericul, știți, flegmaticul, acestea 4 obișnuite. Și uitați ce spune, ce ar fi într-o mănăstire unde fiecare călugăr ar urma temperamentul său și s-ar și deregla cu el. Adică, de exemplu, colericul ar fi mereu mânie, sau flegmaticul întotdeauna incapabil de cel mai mic efort, sau sangvinicul n-ar face decât să se amuze, iar melancolicul ar putea peste tot tristețea și neîncrederea sa. Deci părintele spune că cei care sunt introduși acceptați în monahism trebuie să evolueze, ei trebuie să se corecteze, ei trebuie să se perfecteze permanent, trebuie să-și aducă în armonie toate năravurile, toate, să zicem, șirile minții, toate aceste tentații de a se deregla de la armonia asta care reprezintă modelul, să zicem, divin perfect, pe care niciodată nu-l putem atinge, dar să lucrăm totuși să putem să creștem către el, să putem să ajungem cât de cât, să evoluăm. Și atunci, uitați, dacă domnia s-a studiat deci aceste feluri de comportament și este foarte interesant că și prin acest dar al clarvederii pe care le avea și ar clar citea gândurile, știți acest lucru, el ajungea și mai bine la esența lucrurilor și putea să-i spună persoanei respective care era problema lui. Că, de exemplu, era o persoană care era prea mânioasă și spunea asta, nu este bine, trebuie neapărat să rezolvi. Sau ești așa într-un fel. Adică mergea direct și chiar dacă acea persoană nu avea curajul la spovedanie să-i spună problema, el știa să distingă, știa prin acest dar al clarvederii și prin dezvoltarea pe care o avea foarte mare, să meargă până la esența lucrurilor, până la adevăr. Deci depista eroarea și vedea adevărul. Practic,
spune așa, când suntem zice, acest fel de a nostru de a fi este bun atâta timp cât este în armonie, în echilibru. Și atunci noi merităm, e starea de original. Dar atunci suntem sănătoși dacă suntem în echilibru, pentru că ce înseamnă starea de sănătate? Înseamnă echilibru și armonie. Dacă suntem bolnavi, noi trebuie să ne sesizăm și trebuie să înțelegem că ne-am dezechilibrat. Deci orice stare de boală e un fel de semnal că tu ești în dezechilibru și atunci și nu vedem. Deci nu mai vedem, pentru că cine ar trebui să sesizeze că noi suntem în dezechilibru? Cine credeți că este? Conștiința. Ea se numește și observator. Adică cea care ne observă și ne... Acum deține normalul și adevărul, ea are reperul, ea e normalul, dar nu prea lucrăm cu ea. Deci noi nu o dezvoltăm, că nu există școli de dezvoltare a conștiinței. Avem școli pentru dezvoltarea minții, avem tot felul de cursuri de dezvoltare personală, avem tot felul de în școli numai asta facem, ne dezvoltăm mintea foarte mult, învățăm să memorăm, deci logică, învățăm, deci numai despre minte este vorba. Dar nu dezvoltăm foarte mult spiritul și conștiința. Și atunci nu știm să ne auto-observăm, nu știm să ne auto-evaluăm, nu știm să vedem dacă greșim. Deci noi credem că așa este și lăsăm totul pe minte, care ea s-a dezvoltat și e la mare rang și ea conduce, și ea nu este interesată, în ghilimele, să se autosesizeze, pentru că devierea asta e tocmai opera ei. Știți? Atunci, și în încercarea ei de a controla la un moment dat sistemul uman, pentru că despre asta este vorba, la un moment dat începe ea să-și dea cu părerea, ea fiind decât secretara, cum ar trebui să facă corpul și toată acest angrenaj care se numește organismul uman. Cam așa arată. Și acum e foarte important că dacă vedeți că această creștere spirituală în mănăstiri are loc prin acest reglaj sau această perfecționare permanentă, această tendință spre perfecțiune a fiecare ființe umane, cum ar fi ca și toți medicii să facă acest lucru ca să aibă harul? Că uitați, trebuie să aibă harul. Ei trebuie să fie reperul. Că dacă ei nu știu cum e normalul, ce să spună pacientului? Dacă ei lucrează cu mânie, cum să spună pacientului? Că nu au cum să spună pacientului. Și apoi, de la preoți, de la medici și de la alte persoane, că mai sunt și alte persoane cu har, trebuie să știți, putem să lucrăm, să facem asta către cei care au nevoie să facă lucrul ăsta. Vă rog. Mai avem 5 minute la dispoziție și vreau să vă întreb cum anume se întâmplă salturile spirituale. Încep să se întâmple după 40 de ani. După 40 de ani, când conștiința începe să lucreze și cumva forțează dezvoltarea spirituală, că dacă ar fi după noi, n-am face-o, știți? Înțelegeți? Adică. Și începe cu niște evenimente, cu niște vise, cu niște semne, cu niște simptome, mici boli, mici avertismente, adică încearcă să ne trezească cumva, cum că e momentul și cazul să mai începem și noi să vedem ce facem de fapt pentru ce am venit în această viață. Ne sesizează că trebuie să începem în primul rând să ne activăm misiunea vieții, că noi venim aici cu un scop. Și noi de cele mai multe ori nu știm de ce. Și când ajungem la 40 de ani, mai avem puțin și facem jumate din viață. Și atunci e păcat că pierdem timpul, știți? Și sufletul care are misiune în sus zice, aoleu, dar ce mă fac? Eu sunt șeful și asta secretara face numai ce vrea ea. Și firma asta e condusă de mine. Despre ce vorbim? Și atunci trebuie să știți, noi trebuie să ne facem misiunea vieții, trebuie întâi să o activăm și apoi să și lucrăm pentru ea și deja începe să intrăm așa în, cum să zic, nu mai avem timp pentru asta și uneori să știți că poate să înceapă și cu o vizită la medicul de medicină holistică. Pentru că medicul de medicină holistică vorbește despre acest lucru. Unul din subiectele pe care le discut eu este despre misiunea vieții. Pentru că noi lucrăm în 4D, iar al 5-lea D este pentru ce am venit. Deci, practic, în cabinetul de medicină holistică se vorbește despre 5D, adică și care este scopul venirii noastre aici. Și trebuie să știți, poate să fie și cursul de dezvoltare personală, că la ora asta, de exemplu, în București sunt foarte multe cursuri de dezvoltare personală, dar și în Pitești. Pot să fie multe, pot să fie o carte citită, pot să fie un film, da? Pot să fie o boală. Acum, ce se întâmplă e că nu pricepem. Știți? Nu pricepem de obicei și atunci, după o perioadă, începe să ne dea niște lecții de viață mai colorate emoțional, așa numite necazuri sau provocări, pentru că cum să vă spun, pentru a ne putea noi prinde de anumite aspecte, adică, știți așa, ceva de genul mai sugestiv și mai direct, ne vorbește în imagini, câteodată în scenarii teatrale, adică ne pune în anumite situații în care, vă dau un exemplu, am citit undeva, n-am avut un pacient, am citit undeva că cineva s-a răsturnat cu mașina. S-a răsturnat cu mașina și mașina a fost făcută praf și persoana a scăpat.
dar nevătămată. Și după care viața s-a transformat total pentru acea persoană, că s-a gândit că de ce s-a întâmplat lucrul ăsta. Adică cum ea a fost singurul obiect de acolo, cum ar veni în ghilimele, care a scăpat și mașina era făcută zob. S-a întâmplat că e o minune și că lucrul ăsta înseamnă ceva. Și din momentul ăla a început să studieze despre asta. Adică ceva de genul, la asta mă refer. Dacă nu pricepem și nu se întâmplă nici măcar aceste lucruri, atunci apar niște semnale tip boală, care se agravează pe rând până apare o boală chiar provocatoare, de exemplu, dacă avem foarte multe, să zicem, vieți încarnate în spate în care suntem repetenți, așa știți, și nu prea ne-a ieșit de multe ori, poate să apară chiar cancer. De la cei care apare cancer înseamnă că au mai multe vieți în spate în care n-au făcut salturi și atunci e necesar în această viață să se întâmple neapărat un salt spiritual, pentru că deja trenează de foarte mult timp și e forțată treaba, e forțat subiectul și atunci este momentul ca acel salt spiritual să se facă atunci, adică apare cuvântul ăla ca în engleză, now, acum, ori nu deloc, ori pleci, știți? Ceva de genul. Și înseamnă așa, ce înseamnă acel salt spiritual? Să ne schimbăm brusc, aproape cu 180 de grade, felul greșit în care ne raportăm la viață, adică să devenim brusc alte persoane. Asta înseamnă de fapt un salt spiritual, că m-ați întrebat. E posibil acest lucru așa brusc? Că tot ați amintit. Este greu brusc, într-adevăr. Dar nu e nevoie ca să trăim, pentru că numai așa se întâmplă. De exemplu, când ai cancer, asta trebuie să faci. Să vezi că ceva nu e în regulă și că viața ta e amenințată. Deci ceva nu e în regulă cu tine și e ceva major. Trebuie să faci niște schimbări radicale. Dar, că problema se pune mai ai timp, știți? Adică, dar, de obicei, numai intenția de a face acest lucru și înțelegerea a ceea ce ai greșit de reprezintă suficient ca legătura cauză-efect boală, cancer să se rupă și să înceapă procesul de vindecare. Deci nu e necesar ca tu să faci lucrul ăsta deodată, că e un proces, deci acest proces de dezvoltare spirituală este ceva care durează și este ceva greu de făcut, dar numai faptul că te-ai prins de poantă, cum ar veni, numai faptul că ai înțeles care este eroarea, numai faptul că ai început și ai intenția arzătoare să te schimbi, că înțelegi că nu te mai lasă așa, atunci trebuie să știți că ăsta este suficient ca să se declanșeze vindecarea și este necesar, nu trebuie oprit, trebuie continuat, bineînțeles, adică trebuie mers pe această cale, cam așa ar fi. Și acum medicina holistică lucrează foarte mult la aceste salturi spirituale, pentru că trebuie să știți care sunt esențiale în vindecare și are conversații în acest sens cu fiecare pacient de fiecare în cabinet. Adică toate lucrurile pe care am discutat noi acum, să știți că fac parte dintr-o conversație care are loc într-un cabinet de medicină holistică. Acest salt spiritual este un fel de resetare. Știți cum ar trebui să facem noi în politică, resetare, că se vorbește de resetare în politică. Așa, e un fel de să o luăm de la capăt. Și cel mai important este că saltul spiritual te transformă, deci nu mai ești niciodată ca înainte. Deci după ce l-ai făcut, nu mai ești aceeași persoană, nu mai ești niciodată, este definitiv și irrevocabil, deci nu mai poți să gândești ca înainte dacă tu ai înțeles despre ce este vorba, în eroare. Dacă te-ai prins de adevăr, nu mai poți să gândești în eroare. De ce? Pentru că adevărul are o putere infinit mai mare decât falsitatea și minciuna. Și pur și simplu ești altcineva mult mai evoluat, mult mai spiritual. Acum, eu aș vrea să închei, că înțeleg că suntem pe ultimii metri. Da. Așa. Mă lăsați, vă rog, să spun o rugăciune. O rugăciune foarte interesantă. Despre ce am vorbit noi aici este adusă dintr-un pelerinaj din Grecia. Mi-a adus o pacientă de mea sub ghidajul preotului Marioara de la Biserica Sfânta Vineri, știți? Care, să știți că noi suntem foarte aproape de Biserica Sfânta Vineri și acest preot a fost și cel care ne-a sfințit nouă clinica. Ia uitați ce spune. O iartă-mi, te rog, Doamne, atâtea rugăciuni, prin care șer doar pâine și pază și minuni, căci am făcut adesea din tine robul meu. Nu eu să ascult de tine, ci tu de ce spun eu. În loc să vreau eu, Doamne, să fie voia ta, își cer într-una să faci tu voia mea. Își cer să ajungi necazul, să-mi lași un loc în rai și să-mi slujești în toate, să-mi dai. Gândindu-mă că dacă scând și te slăvesc, am drept și cer într-una să faci tot ce-mi doresc. O iartă în felul acesta nebun de a mă ruga și învață-mă ca altfel să stau în fața ta. Nu tot cerându-ți ție să fii tu robul meu, ci tu cerându-mi mie, iar robul să fiu eu. Să înțeleg că felul cel bun de a mă ruga e să doresc ca în toate să fie voia ta. Și ce vrea Dumnezeu de la noi este să facem salturi spirituale și să evoluăm. Frumos. O adevărată lecție am primit în această seară. Vă mulțumesc foarte mult pentru prezența în emisiune. Vă mulțumesc și dumneavoastră, dragi telespectatori. Până data viitoare vă doresc toate cele bune, să aveți o săptămână frumoasă. Numai bine!